La unul din videourile pe care le-am realizat în ceea ce privește în partea asta în care ne simțim pierduți în niște lumi în care suntem români în diaspora, aș vrea să mai adaug o structură că e ok să te simți pierdut uneori, pentru că și eu am trecut prin asta și trec încă, pentru că uneori începutul este până la urmă regăsirea și regăsirea este o parte importantă din vindecare. Dacă ai bifat tot ce trebuia, familie, job, stabilitate și totuși parcă lipsește ceva esențial, e partea asta în care ne simțim pierduți. Mi-aduc aminte când una din clientele mele din diasporă mi-a spus: în România nu mai este acasă, aici mă simt străină, nu știu cine sunt, parcă mă simt între două lumi. Avea în jur de vreo 39 de ani, are în jur de vreo 39 de ani și ducea o viață corectă, dar sufletul ei se simțea rătăcit. Această criză identitară este foarte tăcută, dar profundă. Poate nu mai știi ce-ți place, poate simți că ai devenit tot și că s-a așteptat de la tine foarte mult, dar ai uitat cine ești tu cu adevărat. Nu suntem slabi cei care suntem plecați, nu suntem greșiți. Este un proces de redefinire și uneori trebuie să ne prindem puțin ca să ne regăsim spre a fi mai sinceri cu noi înșine. Cum transformăm rătăcirea în regăsire? E important să recunoaștem ce simțim fără rușine. Da, ne simțim pierduți de multe ori și e primul pas spre adevăr. Și nu este un eșec. E ok să ne întrebăm cine sunt eu dincolo de roluri și de funcțiile pe care le dețin. Ce parte din mine am lăsat în urmă și să ne reapropiem de ce ne-a adus bucurie cândva. Nu contează cât de neimportante erau acele activități. Poate cândva ți-a plăcut să citești, să scrii, să cânti, să dansezi, să pictezi, să visezi, să te plimbi. Acolo se ascunde o parte din tine. Și mi-aduc aminte de altcineva de care mi-a spus că a reluat activitatea asta de pictură după 15 ani de absență și a început să facă câte 10-15 minute pe zi. Și a reamintit cât de mult se bucura fără să dovedească nimic nimănui. Și mai ales nu se simțea nevoită să dea răspunsuri în fiecare zi, pentru că identitatea nu este un proiect de bifat, este un proces viu în care ai voie să explorezi, să renunți, să reconstruiești. Dacă te simți pierdut între două lumi, între două limbi, între două versiuni ale tale, să știi că nu ești singur sau singură. Și poate că asta nu e o rătăcire, ci poate că este începutul celei mai importante regăsiri. Hai să ne regăsim împreună.